acolo odată în magazin și... 시대가 돼갖고 자동화가 돼버려갖고 Am mai auzit. Crește, crește, iarba crește, pe palatul lung. Oh, da, am fost, dar nu mi-a plăcut. Ce muzică a ales, de mormăciune. De mormăciune. Da, da. Ce melodie vă place? A ales doinele alea, în loc să cânte și el cântă. Efectiv de mormăciune. A nice view. Yeah. Facem un pozică. Să Hana, ce e de când? Oh, yeah. Aia e școala mea, mi se pare. Nu e școala ta. 닫혀있는 낙사성도 이거는 최성곡 성이 아래쪽에 있던 거를 성 쪽 때부터 이 위에 이 여장에다가 이 낙사성도를 받게 되겠어요. Inscripție din 1804. Da, și pe la. E. S-a prins, s-a prins. Mă prinde și ține bine, nu să cazi. 이거 뭐예요? What is this? Are... Uite aici, da. În 68? Wow! Of North Korea. 15 cloanțe. Și cu caporele. Da? Manse! Manse! Ce înseamnă manse? Da, ura! Hai, că tu te știi. Aha, ia uite cine e aici, mă? Bă, uite, mami nu se mai vede deja de fag. Știi ce-i fag? Da, asta ceapă. 제업스. Dar cum se numește în coreană ceapă? Știi cum se zice? Da. Chiar se Vezi ce fain! Vii la munte, auzi cirilip, cip, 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 flori albă de pe câmp, ce-au drum așa și oia și la vale. Ai văzut? Ghiță! Asta Te aștept aici la... Da, eram atâta sincer. Eu credeam că spuneți de înainte. Nu, mă, uite, ai crescut, a crescut și stratanca cu ghița aici, nu? Nu mai ține. Ghiță! Te aștept la portiță. Ghiță! Deci la urcare e cum e, dar la coborâre... Mâine faci labele. Da. Păi da, de-abia așteaptă. Îi place lui bărbatul meu dacă... Mâine la fotbal. N-am făcut nicio încălzire înainte. Nu, da, acum ne-a luat. Aici e, că e să galb, aici e coborârea. Că ești pe alta vizită, știi că e cea mai grea. Serio, Manse. Se termină? Iubaia ce înghea. Mi-a plăcut frumos. Adică n-am mai văzut până acum. Am mai fost în alte locuri, dar n-am mai văzut
Da, e plin de istorie și arată cât de mult au luptat să devină ceea ce sunt astăzi. 네, 조금은 힘들어요. 진짜 힘든 게 내려올 때. 왜냐면 올 때는 그냥 첫 번째니까 걸어가는데 다시 오니까 위에도 걸어가고 밑에도 걸어가니까 좀 힘들었어요. 계단이 엄청 힘들었어요. 저는 올라가는 게 좋은데 계단은 안 좋아요. 제가 이만큼이나 올라갔던 게 신기했고 꽃들이 이렇게 예쁘니까 신기했어요. 장면도 신기했어요. Asta spune mulțumesc pentru... 감사합니다. 여기 데려와 주셔서. 하이, 안녕하세요. 또는 여기는 루마니아 팀입니다. 오늘은 북한산 멋있게 올라갔습니다. 힘들었어요. 그래도 다음에 다시 올 거예요. Bună, bună, ciao! a fost foarte distractiv că am venit cu niște corești și am mâncat. Mulțumesc că ați văzut videoul ăsta. Pa, pa! Pa, pa!